Bicicliștii din capitală au propriile parcări. În formă de bare, acestea au fost instalate în preajma instituțiilor publice, culturale și de agrement, de învățământ, medicale, educaționale, dar și în parcuri. Modelul asupra căruia s-a convenit nu prea este însă pe placul unor amatori ai transportului pe două roți, care au spus că locurile de parcare sunt incomode și nu sunt foarte vizibile, iar unii le-au confundat cu un simplu gard. Deși inițiativa a fost lansată de organizația Alianța Biciclete Chișinău cu aproape 2 ani în urmă, proiectul a ajuns să fie implementat acum. Antreprenorul a fost contractat în urma licitației publice desfășurate de către Direcția Generală Mobilitate Urbană la sfârșitul anului 2022. Ba una, ba alta, ba nu știu nici s-a îmbolnăvit, ba nu știu nici nu plati. Persoana care era responsabilă de asta din direcție, mă rog, nu prioritizat această temă până s-a făcut caietul de sarcini, până s-a noi acolo trebuit, nu era suficient ce am prezentat noi, că lor le trebuia așa estimare de calcul, s-a durat foarte mult până a făcut în sfârșit caietul acela de sarcini. Și, de exemplu, anul trecut, când trebuiau să se facă, nu știu cum așa, s-a întins pe tetanul, că de-am era și acolo, de-am era frig, era ploios. Demararea proiectului a fost tergiversată și de o greșeală de proiectare a parcărilor, mai spune Ana Popa. Mai că, mă rog, a fost un pic de problemă la începutul montării, că erau instalate prea aproape ca și distanță și ele sunt făcute în așa fel încât și de o parte și de alta a barei se încapă câte o bicicletă, dar erau prea aproape și atunci am încătat în ambele părți. Dar deja am văzut cum lucrează compania și deja le fac la distanță mai mare și am înțeles că trebuie să lase mai mult loc și deja sunt ok. Totuși, afirmă unii bicicliști, barele de parcare nu sunt cea mai bună variantă a lor, iar utilizarea este incomodă. Nu sunt comode. De ce nu sunt comode? La mine stă discul hidraulic, la mine tormos. Și când pun acolo, se atinge. Și în Moldova mai mult între minus decât în plus, știți? De ce? Păi cum să parchezi acolo și să fără în bicicleta? Mm-hmm. Acolo doar cum e pus, vine așa metalic, da. Logic. Da. Pun roada și se atinge, furca. Mm-hmm. Scrieturi, iar cost. Dar cum ar trebui ele să arăte ca să fie utile și comode, într-adevăr? Eu nu știu, doar cei care le fac așa, le trebuie să gândească. În principiu da, pentru că tot zadi. În principiu da, pentru că poate fi prins doar din spate. Doar din spate poate fi prins bine, pentru că roata din față poate fi scoasă. Dar cum trebuiau instalate ca să fie normale și sigure? Sincer vorbind, normale n-am întâlnit în principiu nicăieri. Ele sunt toate incomode. Ani все неудобные. O altă problemă a noilor locuri de parcare, spun cicliștii, e că nu exprimă locul pentru care au fost gândite. Pur și simplu nu e clar că sunt pentru biciclete, pentru mine personal. Aceasta este doar un gard. Eu nu prea înțeleg. Dacă ar fi în principiu mai multe parcări pentru biciclete, atunci poate că oamenii ar utiliza mai multe biciclete, ca aceasta să le amintească despre modul sănătos de viață. Poate aici trebuie de instalat vreun semn? Da, eu cred că trebuie. Da, că în Europa știm că ele vin ca un semicerc ceva, nu-i pur și simplu o bară. Și ar fi bine niște semnuri sau niște ceva indicații că asta e pentru bicicletă. Unii s-au arătat mulțumiți de ceea ce au primit. Sunt comode sau nu sunt comode pentru bicicletă? Trubile care sunt acolo, bare. Da, normal, adică mai bine decât nimic. Contactată pentru un comentariu, Natalia Ixari, consilierul primarului pe comunicare, ne-a spus că primăria are o colaborare foarte bună cu organizațiile de bicicliști și cu specialiștii în domeniu cu privire la proiectul barelor de parcare. Sunt preluate practicile internaționale, iar achiziționarea elementelor au fost efectuate, ca și în alte situații, transparent la licitații publice. Ne pare rău că multe acțiuni sunt criticate intenționat de anumite persoane. La finele proiectului urmează să aplicăm marcajul pentru delimitarea zonelor dedicate bicicliștilor, a menționat aceasta. Conform datelor primăriei, urmează a fi instalate circa 300 de bare pentru parcarea bicicletelor în 90 de locații din orașul Chișinău, câte 3-5 suporturi per locație, iar valoarea proiectului este de 634.000 de lei.